În această sfântă zi de miercuri, Maică Fecioară curată, lauda solirilor tale este prea înaltă pretutindeni. Izbăvește-mă din toate felurile de înconjurări ale vieții acesteia păcătoase. Tu singură ești ridicarea celor căzuți și îndreptarea celor ce greșesc. Tu te-ai arătat povățuitoarea celor orbi, mila celor săraci, bucuria celor sănătoși și vindecarea celor bolnavi. Ceea ce ești nestricată, care pe Dumnezeu l-ai zămislit fără stricăciune, pe izvorul nestricăciunii, mintea mea cea stricată cu păcatele fă o nestricăcioasă și cugetele cele făcătoare de stricăciune și întinate goneștele din ea. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, izbăvește-mă din porțile iadului și mi-arată calea pocăinței, prin care să aflu ușa ce duce la viață, povățuitoarea celor rătăciți. Păzește neamul oamenilor celor credincioși și miluiește sufletele noastre, azi și întotdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin.